Hai că mă duc. Salutări, băi! Astăzi intrăm pe Stumble Guys. Trebuie să facem un win. Ia. Să vedem. Aici nu. Aici nu. Ne luăm skin și mecher de bossulică. Și apoi o să mergem la Customize. Punem ăsta, punem unul și haide să vedem. Da. Trebuie să facem win și să strângem 2000 de like-uri. O să luăm skin-uri. Trebuie să facem win. Da. Ne-am lovit. Bă, să nu mă lovească bomba. Bomba atomică. Putem să facem win? Nu știu. Dar haideți să vedem. L-am lovit aici, ok. Nu! Hai, bă! Hai, bă, hai! Bine, bă! Ne-am calificat! Yes! Bine! Trebuie să ne jucăm la event. Nu se știe hackerii. O să fiu hacker. Adică ce? Ce-am zis? Nu mai știu ce-am zis. Ok, pantaloni rupți. Ce să mai zic? Laptop. Ce să mai zic? Trebuie să putem să facem win. Hai că putem. Putem să facem win. A făcut mami. Hei. Da. Tu ești de aici, verdeață. Că nu-mi trebuie pe tine. Haide, mă. Putem să facem win? Putem? Hai, putem. Te rog, putem. Haide, mă. Haide, mă, urâților. Haide să facem win. No!
Nu. Nu te cred că n-am făcut win. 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 Trebuie să facem win ca să putem să... Mamă, ce să l-am făcut acolo. I-am acolo. A făcut mami popcorn. Haideți să vedem. Eu filmez. Bă. Haide, mă. Trebuie să facem win. Trebuie să facem win. Sigur. Putem. Putem, putem. Putem. Putem dacă e. Hai. Poți, poți. Nu! Haide, mă! Haide, da. Vreau să iau. Bă. Trebuie să luăm neapărat coroană. Bă. Bă. Papaletă. Papaletă cu trașcaletă. Pașpaluca mocolicea. Haide, mă. Haide, bă. Trebuie să luăm coroană. Pantaloni uscați. Haide, mă. Haide, mă, haide. Haide. Poate fac 1.000.000 de abonați. Eu. Hai, mă. Serios? De ce? Haide, mă. Haide, man. Trebuie să facem win cu apocalipsa asta. Că mă enervează urâtul ăsta. Să ne luăm de... Bă, să ne luăm banana de aur. Yes. Trebuie să ne calificăm. Trebuie să luăm coroană. Coroană, să luăm coroană. Te rog. Te rog că nu mai suport. Haide, mă, gorilă.
Ești o gorilă. O gorilă care nu miroase urât. Care miroase urât. Asta vreau să zic. Adică benzină. Adică nu. Haide, mă. Haide, ia coroană, tati, ia coroană, haide, mă, ia coroană. Ia coroană, mă, ia. Ia coroană, tati. Ia coroană. Ia coroană. Ia coroană. Ăla are numărul 1 sau 7. Ca Ronaldo. Ronaldo vorbește în engleză. Mamă. Bang! Haide, mă. Haide. Mami, știi cum îmi făcea skin-ul? În meci. Cum făceai și tu la final, când ne calificam. Haide, mă! Trebuie să luăm coroană! Coroană! Uite că avem și tachis în față. Blue Takis. Trebuie să luăm coroană. Nu știu unde să pun asta. Nu înțeleg. Nu putem. Nu, clar, nu putem să luăm. Nu putem să luăm. Coroană! Coroană! Nu putem. Nu putem să luăm coroană. Mr. Beast, cred că e un content creator, Mr. Beast, care îl are pe influencer și mă să mișcă singur pantofii. Bum! Ba, bă! E un om invizibil. Calificat în a doua rundă. Trebuie să ne calificăm să luăm coroană. Că n-am luat nicio coroană. Avem multe coroane, dar ce să facem dacă nu avem 1000 sau 1.000.000? Trebuie să putea. Asta vreau să zic. Nu te cred așa ceva. Nu te cred.
te cred așa ceva. Nu te cred. Nu te cred. Așa ceva. Nu te cred. Că nu m-am calificat. Tu știi că filmezi, mamai? Mamai? Tu știi că filmezi. Fiona? Filmez. Filmezi? Da, vorbesc. Da. Nu ne-am calificat. Acum trebuie să luăm coroană. Că n-am la coroană. Că n-am la coroană. Că n-am la coroană. Mamă, ce... Oh! Wow! Bă! Trebuie să luăm coroană! Coroană! Coroană trebuie să luăm. Trebuie să luăm coroană. Coroană! Coroană trebuie să facem. Coroană. Trebuie să facem. Că dacă nu, mă cer și... Da. Haide, mă! Haide, Dad! Nu te cred! Haide, domnul! Haide, trebuie să luăm coroană! Trebuie să luăm coroană! Coroană! După cum știți, trebuie să... Eu m-am mutat. Ți-am zis de atâtea ori găiturile. Răgăiturile, n-auzi? E surd? Haide, mă! Of, of, of. Of. Of, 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 of. Yeah. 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 Am lovit cu picior. Yo. What is this? It's cute. Peace, peace, peace. Oh, da. Haide, haide. Putem să facem uile. Putem. Ce-am tras-o. Haha! Hai, trebuie vă zic acum. De acum să nu faceți stumble. Pentru că știți de ce. Că trebuie să o facem. Haide, haide.
Foto. Șnițel de avion. Gata șnițel de avion. Haide, mă. Trebuie să-i urmile alea. Ce ai făcut la păturică aia? Mi-ai zis foi. Mi-ai zis foi. Păi, e urât. Mami, sunt am ajuns la verdeață. Haide, mă. Trebuie să facem win. Haide, mă, trebuie. Doar nu da, trebuie. Nu mi-a duce acolo. Trebuie să rog neapărat win. Haide, mă. Trebuie să facem. Mami, ce facem cu medaliile alea? Cred că o să ne dea skin. Știi ce skin? De împușcături. Asta cred că o să facem cu medaliile. Mamă, am bus. Mama, ce schemă am făcut. Oh my god, nițel de avion. Când am învățat-o pe asta? La ăla, jocuri Hon. Sau Alex. Îl cheamă 3 nume. Jocuri Oron, Alex sau nu mai știu. Da, bine. Că nu m-am calificat. E bine, mă, hai. Hai, că dă. Dacă nu mă calific acum, eu nu mai mă joc Stumble Bike. Când mi-aduce apă? Hai. Mi-a dat punct. Haide, mă! Ce ai făcut până acum? Mami? Nu mai mă striga, mami, că se aude în filmare. Dar vreau să scot alea cu mami. Da? Ia. Ia, ce am făcut. Nu ți arată nimic. Ia să văd dacă trimit la mine. Păi și poți să mă iei la mine pe telefonul tău?
Stai să vedem. Dacă merge ceva. Eu știu